berea fotbalului românesc. Ne-am întors pe stadionul Dan Păltinișanu pentru repriza secundă a confruntării dintre Poli Timișoara și Oțelul Galați. Derbiul etapei cu numărul 16 din Liga 1 Bergambir. Deocamdată 0-0, nu s-a marcat, însă au fost câteva șanse importante de gol în prima repriză, ocazii pe care le vom revedea în momentele care urmează. O primă parte în care Oțelul Galați a arătat ca de obicei ca o formație foarte bine organizată și care contraatacă tăios, cum s-a întâmplat la această fază în care Pantilimon a reușit să pareze șutul lui Silviu Ilie. Era minutul 15. O altă fază foarte bună a Oțelului a apărut în minutul 27. O pătrundere a lui Paraschiv și o nouă paradă a lui Costel Pantilimon. A urmat o ocazie pentru timișoreni. Foarte aproape de autogol oamenii lui Dorinan Munteanu, însă Ionuț Neagu a fost la locul potrivit și a reușit să degajeze balonul. Tot o deviere a unui jucător al Oțelului putea să ducă la deschiderea scorului de către timișoreni. Silviu Ilie a fost cel care a deviat balonul la faza pe care am văzut-o puțin mai devreme și ultima fază importantă a primei reprize s-a petrecut tot la poarta lui Grahovaț, un șut superb al lui Dorin Goga, un șut cu exteriorul care nu a găsit însă cadrul porții. Vă reamintesc, între cele două echipe înainte acestei partide erau 4 puncte. Oțelul, o formație care ar putea reuși o performanță istorică, să termine pe primul loc la capătul sezonului de toamnă. La tribuna oficială a stadionului Dan Păltinișanu, Marius Stan, unul dintre cei mai echilibrați conducători din Liga 1, din toate punctele de vedere. Și aș spune principalul vinovat, între ghilimele, pentru succesul Oțelului. O formație construită cu foarte puțini bani și o echipă care face un lucru remarcabil, promovează o mulțime de jucători tineri. Capitol la care nici Timișoara nu stă rău. Gheorghe Chivorchian, în dreapta acestei imagini, unul dintre oficialii Timișoarei. Formație care nu a pierdut în acest campionat. Statistica spune o mulțime de lucruri bune despre trupa pregătită în acest moment de Cosmin Contra, care a început campionatul cu sârbul Vladimir Petrovici pe bancă, și anume că în 22 de partide disputate în toate competițiile, 15 în Liga 1 Bergambir, 4 în Europa League și 3 în Cupa României, Timișoara a pierdut doar de 3 ori. Au fost 2 eșecuri în Europa League, în dubla cu un adversar de calibru, este vorba de Manchester City, plus eșecul din Cupa României cu FC Brașov. Este schimbare la Timișoara, o primă mutare făcută de Cosmin Contra. A ieșit de pe teren Mircea Axente în locul lui Axente, un alt atacant, un jucător despre care vă vorbeam la începutul acestei partide. Este vorba de internaționalul muntenegrean de tineret Stefan Nicolici, unul dintre cei 4 jucători pe care Timișoara i-a transferat după debutul acestui sezon. Ceilalți sunt fundașul ceh Creiți, mijlocașul brazilian Rafael Rocha și atacantul canadian Ricketts. Acesta din urmă a semnat ieri cu Timișoara, însă va putea evolua pentru bănățeni de-abia de la primăvară. Ricketts, fost jucător la MIPA, adversara timișorenilor în Europa League. O primă lovitură liberă în această repriză secundă pentru formația lui Dorinan Munteanu. Au fost multe dueluri tari în prima repriză. Nu s-au menajat jucătorii celor două echipe și nici nu aveau cum să o facă în condițiile în care avem în această seară un derby. A recuperat Râpă, s-a împiedicat Giurgiu. Bună pasa lui Zicu și acum o minge trimisă de Goga pentru Helder, aflat în duel cu Sălăgean. Brazilianul centrează la colțul scurt, respinge Sergiu Costin. Nicolici și Helder scoate cornerul.
Iulian Tameș va încerca să trimită un balon util colegilor săi și așa este. A trimis puțin peste poartă balonul Dorin Goga. A doua ratare din această partidă pentru atacantul timișorean. Goga, omul care a venit în vara lui 2008 la Timișoara, au încercat bănățenii să-l aducă încă din iarna acelui an, însă oferta lor, una formidabilă, 1 milion de euro plus 12 jucători împrumut, a fost respinsă de președintele din acea vreme al Universității Cluj. Este vorba de Toni Doboș. Grahovaț către Laurențiu Iorga. A reușit să treacă acolo Iorga. A revenit însă foarte bine Sepsi. Iorga blocat în momentul pasei. Râpă. Din nou Iorga, Râpă, trimite în centru, acolo unde se află Giurgiu, câștigă însă duelul Tameș. Giurgiu îi trimite lui Sergiu Costin. Recuperează Sepsi. O minge către Goga, Perendia a reușit să respingă. Râpă pus acolo în dificultate. S-a descurcat până la urmă fundașul dreapta al oțelului, dacă a făcut-o în duelurile cu Mauri de la Lazio și Balotelli de la Manchester City, de ce nu ar face-o Râpă și în duelurile din această seară? O pasă foarte bună pentru Nicolici, scăpat spre poarta lui Grahovaț. Nicolici centrează bine. Helder nu a fost suficient de rapid. Iată ce se întâmplă în galeria Timișoarei. În Banat fotbalul este trăit la intensitate maximă la fiecare meci. Noi revedem ocazia de mai devreme a Timișoarei. Centrarea lui Stefan Nicolici, care îl căuta pe Helder, a fost altruist muntenegreanul. Nicolici are doar 20 de ani și are contract cu Timișoara până în 2015. Un contract pe termen lung, semn că bănățenii așteaptă foarte multe de la el. S-ar putea ca în curând să avem probleme cu vizibilitatea. Fumigenele aprinse de fanii bănățeni în culorile atât de mult iubite aici pe stadionul Dan Păltinișanu și nu numai, alb-violet, vor crea ceva dificultăți. Sălăgean repune de la margine un balon aruncat către Gabriel Paraschiv. Ionuț Neagu n-a reușit preluarea și vine șutul de la mare distanță al lui Perendia. Pantilimon. A reușit Nicolici să devieze balonul. Zicu pentru Sepsi. Și acum Burcă. Cișovski. Pasa slovacului către Nicolici, care în duelurile cu călățenii are avantajul staturii impresionante. Ionuț Neagu se complică în fața lui. Alexa reușește recuperarea, capitanul Timișoarei. Pasă pentru Zicu. Amână șutul Zicu. Este până la urmă o centrare. Respinge Sergiu Costin. Helder a încercat să-l deposedeze pe Silviu Ilie și până la urmă a faultat brazilianul. Iată centrarea lui Zicu pentru Nicolici. A respins foarte bine Sergiu Costin. Nu are numele altor fundași central din Liga 1, însă Sergiu Costin este un fotbalist extrem de important, un jucător cu multă experiență. A fost offside acum. Contra a avut de la cine învăța.
a fost pregătit de tehnicieni celebri în cariera sa, printre aceștia Fatih Terim și Carlo Ancelotti. Vilianti pentru Ionuț Neagu, din nou argentinianul. Centrare bună a lui Vilianti, recentrează Silviu Ilie. A ieșit bine Pantilimon. Se pregătește să intre la Oțelul Galați Liviu Antal. Probabil va fi o schimbare post pe post. Probabil va intra în locul lui Laurențiu Iorga, cel care se accidentase destul de rău în prima repriză, spre finalul primei părți. Sălăgean, o pasă pentru Vilianti, Silviu Ilie. Luchin a intervenit bine. Ionuț Neagu, o pasă cu exteriorul. Cișovski nu a respins prea bine slovacul Paraschiv acum. Gabriel Paraschiv, talonat de Alexa, pasează bine Paraschiv pentru Silviu Ilie, centrează pentru Vilianti, a reușit Burgă să respingă Sepsi, prelungește balonul, Zicu pierde duelul acolo, o minge acum pentru Giurgiu, ajuns în postura de extremă dreaptă, pasează foarte bine în spate Giurgiu. Ionuț Neagu nu reușește să prindă balonul în fața lui Nicolici, pasa lui Alexa, Zicu acum cu o minge către Nicolici, însă ar fi avut nevoie de două viteze în plus muntenegreanul să ajungă la acest balon. Pasa lui Perendia, Burcă pentru Sepsi. Încă o dată se descurcă foarte bine Sepsi. Zicu s-a împiedicat singur și cred că l-a accidentat și pe adversar, pe Perendia. Da, l-a lovit într-o zonă extrem de sensibilă pe fundașul sârb. Patru victorii consecutive are pe acest stadion Timișoara în fața Oțelului. Încă o dată, felul în care a căzut Zicu și ciocnirea sa cu Perendia. Spuneam că Timișoara are 4 victorii consecutive pe teren propriu în fața Oțelului Galați. Cea mai confortabilă a venit în octombrie 2007, un 4-1 pentru timișoreni. Însă Dorinel Munteanu spunea înaintea meciului că nu-l interesează statistica. Știe un singur lucru, că este o partidă foarte dificilă și faptul că a pregătit-o foarte bine. Trebuie să fim concentrați la maximum în cele 90 de minute pentru a scoate punct sau puncte la Timișoara, declara Dorinel Munteanu. O declarație aparent banală, însă disciplina pare să fie cheia acestei formații ajunsă pe primul loc în clasamentul Ligii 1 Bergambir. Antal este pe marginea terenului și va intra probabil la prima întrerupere a jocului. Cișovski trimite pentru Sepsi. Sepsi, o pasă către Zicu, bună preluarea lui Zicu, aflat în duel acum cu Râpă. Zicu pasează bine pentru Sepsi, centrarea lui Sepsi și din nou aproape gălățenii de autogol. Excelentă combinația dintre Zicu și Sepsi. A știut Zicu să aștepte, să aștepte țișnirea lui Sepsi, a știut când să paseze și este ceea ce spuneam mai devreme, o schimbare post pe post la Oțelul Galați. Iese de pe teren Laurențiu Iorga, în locul său intră Liviu Antal. Laurențiu Iorga, un internațional de tineret. Antal, la rândul său, un jucător foarte tânăr, are doar 21 de ani. Emoții pe acum pentru gălățeni, reușește să prindă Grahovaț. Grahovaț
Respinge Sepsi. Încearcă să pătrundă Râpă. Va fi repunere pentru Timișoara. Suntem în minutul 57 pe stadionul Dan Păltinișanu. Timișoara și Oțelul în continuare la egalitate 0-0 în derbiul etapei cu numărul 16. Cișovski pentru Luchin. Din nou Cișovski. Pasă către Goga. Respinge Giurgiu. Cișovski. Neagu. Pase greșite și de o parte și de alta. Silviu Ilie se descurcă însă ceva mai bine și pasează. Foarte, foarte interesant a fost această pasă a lui Silviu Ilie pentru Antal, care a solicitat corner și s-ar putea să fie avut dreptate. Și mie mi s-a părut că mingea a fost deviată. Iată pasa lui Silviu Ilie și cred că Burcă deviase balonul. Cu puțin noroc pentru Gălățeni, mingea putea ajunge la Antal, putea fi o situație foarte, foarte periculoasă la poarta Timișoarei. Sălăgean trimite către Paraschiv, respinge Luchin. Ionuț Neagu pentru Giurgiu. Sălăgean și Luchin protejează foarte bine în fața lui Silviu Ilie. Nu uitați, toate reacțiile de după acest joc le aveți la Digisport Special. Vă așteaptă Vali Moraru și invitații săi, jurnalistul Marius Mitran și scriitorul Radu Paraschivescu. Pe Digisport Plus, de la 22, un meci din Liga. Este vorba de derbiul rundei dintre Lens și Lyon. Intervine bine Sepsi. Zicu, nu, Tameș a fost cel care a pasat înapoi, îmi cer scuze, din nou Tameș. Greșeală făcută de Gălățeni, de timișoreni și acum o pasă a lui Perendia, o pasă bună pentru Antal. Antal reușește driblingul, pătrunde, Antal centrează excelent și Vilianti ratează ocazia meciului. Vilianti trimite din 8 metri, cred, peste poartă. Excelentă acțiunea lui Antal, un fotbalist pe care Gălățenii l-au adus în vara lui 2009 de la FCM Târgu Mureș. Vilianti a ratat o ocazie cu care nu te întâlnești de două ori într-un singur meci. Giurgiu reușește să respingă Cișovski, fusese însă offside la Silviu Ilie. Încă o jumătate de oră din derbiul rundei. Timișoara Oțelul Galați 0-0. Ritm bun și în această repriză secundă. Cișovski, Nicolici a încercat să devieze pentru Goga. A respins Sergiu Costin. Recuperează foarte bine Luchin. O pasă pentru Tameș. Din prima pasează Tameș până la Zicu. Zicu îi iese driblingul, însă doar pe jumătate. Paraschi prelungește foarte bine pentru Antal. Excelentă intervenția inițială a lui Burcă. Minge pentru Vilianti, trimisă de Paraschiv. Vilianti s-a uitat în spate, avea nevoie de sprijin, centrează pentru Paraschiv. Respinge însă Luchin. Ionuț Neac, un șut puternic, prinde Pantilimon. În sezonul trecut, Neagu a marcat golul victoriei într-o partidă cu CFR Cluj. – 21 de ani are Ionuț Neagu. Și el este internațional de tineret, ca și o bună parte din colegii săi. Sepsi se complică acolo în duelul cu Antal. Se pare că Sepsi are un adversar mult mai redutabil după ce Antal a intrat în locul lui Iorga. Pantilimon repune până la Zicu.
omul de la care fanii Timișoarei așteaptă o sclipire în această partidă. Helder n-a avut prin planul. Încă o dată, ocazia uriașă a lui Gabriel Vilianti. Mai a avut o șansă și în prima repriză Vilianti, însă nu la fel de mare precum aceasta. Bărbierește balonul, cum se spune Sălăgean. Noroc că a rezolvat Sergiu Costin situația. Luchin până la Alexa. O minge către Helder, faultat de Sălăgean. L-a agățat fundașul stâng al oțelului pe brazilian și este o lovitură liberă foarte periculoasă. O fază foarte periculoasă la poarta oțelului și spun asta pentru că Timișoara stă foarte bine la capitolul faze fixe. A marcat 14 din cele 25 de goluri din acest sezon din faze fixe. Este pe primul loc în Liga 1 la acest capitol, trupa lui Cosmin Contra. Zicu, pregătit să execute. Zicu, mult efect pe colțul lung, îl găsise acolo pe Luchin. Nu a bătut rău Zicu. Luchin pentru Helder, care are o viteză impresionantă, dar chiar și așa nu reușește să-l depășească pe Sălăgean. Alexa pentru Luchin. Deposedat însă Alexa, este repunere pentru bănățeni. Luchin până la Cișovski. Cișovski, bună această pasă pentru Zicu, centrează Zicu, n-a vrut să piardă vremea. Sălăgean trimite în afara terenului. Minute de dominare ale Timișoarei. Pierde foarte ușor Nicolici. Sepsi îi trimite lui Burcă și acum Cișovski. Silviu Ilie către Antal, aflat în duel cu Sepsi, unul dintre cele mai interesante dueluri din această repriză secundă. Antal, un jucător foarte tehnic, dar și foarte iute, față în față cu Sepsi, un fundaș stânga care în prima repriză și-a făcut treaba foarte bine. Sergiu Costin. Alexa până la Tameș. Giurgiu, mingea ajunge cu noroc la Nicolici. Muntenegreanul îi trimite lui Helder. Șutul central al lui Helder. Brazilianul a mai jucat pentru alte două formații în Liga 1, pentru Rapid și pentru Dinamo. S-a certat după debutul acestui campionat cu Ioan Antone și a părăsit pe Dinamo. A semnat imediat cu Timișoara, formație care căuta un jucător de bandă dreaptă după ce Bonfim a plecat la Steaua. Faul făcut acum de Sepsi. 1,2 milioane de euro au plătit timișorenii pentru transferul lui Laszlo Sepsi de la Benfica Lisabona. Pasa lui Giurgiu, Vilianti a lăsat mingea pentru Antal, a recuperat Sepsi. Zicu acum pentru Helder. Sergiu Costin către Silviu Ilie. Faul făcut de Luchin. Și-a lovit adversarul Luchin. Este a doua schimbare la Timișoara. A doua schimbare pe care o face Cosmin Contra. Iese Burcă. Interesantă mutarea. Și în locul lui Burcă intră Hristu Chiacu.
Iese așadar un fundaș central, intră un mijlocaș. Să vedem cum se vor schimba lucrurile în primul 11 al Timișoarei. E destul de simplu. Chiacu joacă mijlocaș dreapta, Helder a fost retras fundaș dreapta, iar Luchin a trecut în centrul apărării lângă Cișovski. Tocmai a fost faultat Luchin de Antal. Nicolici reușește să prelungească până la Goga, șutul lui Goga! Grahovac nu poate fi bătut cu asemenea șuturi. E un goalkeeper de valoare, ne-a arătat acest lucru și în sezonul trecut și în cel actual. Cișovski pasă către Nicolici. Încă un balon respins de Sergiu Costin. Tameș pentru Zicu. A sprintat Sepsi. Zicu întoarce balonul până la Alexa. Cișovski, Tameș. Bună pasa lui Tameș pentru Sepsi. Sepsi l-are în față pe Râpă. Balon respins de Ionuț Neacu. Vilianti prelungește spre Gabi Paraschiv. Faultat de Marian Cișovski. Mâine seară de la 20:30 în direct pe DigiSport. Ultimul meci al rundei cu numărul 16 din Liga 1 Bergambir, Victoria Brănești Dinamo. Tot mâine, însă pe DigiSport Plus de la 22. Ultima partidă a etapei din Anglia. Sunderland-Everton, acțiune periculoasă a oțelului, însă Cișovski a avut o intervenție foarte bună la centrarea lui Silviu Ilie. Este corner pentru oțelul Galați. Steaua, Dinamo, Gaz Metan Mediaș, CFR Cluj, Universitatea Craiova au fost formațiile care au încercat să oprească pe oțelul în ultimele runde. Nu au reușit. Pantilimon greșește. Helder acum la minge. Arată bine acest contraatac al bănățenilor. Sprintează impresionant și Nicolici. Zicu i-a trimis Muntenegreanului, dar a fost atent Râpă, s-a repliat foarte bine fundașul dreapta al călățenilor. Sepsi pentru Cișovski. Goga. A încercat un lob de această dată Goga. Fanii bănățenii îl fluieră, însă Goga este omul capabil de goluri spectaculoase. Nu este un jucător oarecare, nu este un fotbalist care pur și simplu lovește mingea. Uneori încearcă să o și mângâie. Zicu, o acțiune superbă și să vedem dacă este galben pentru simulare sau penalti. Mai curând este galben. Da, galben pentru Zicu. Arbitrul Ovidiu Hațegan consideră că Zicu a simulat. Iată pătrunderea lui Ianis Zicu și căderea sa în duelul cu Râpă. Vedem și dintr-un alt unghi. Pare să fie contact între cei doi. Fanii timișoreni încinși de acest moment. Zicu a luat galben pentru simulare. Ovidiu Hațegan a considerat că nu a fost faul la intervenția lui Râpă. Încă o fază de analizat pentru Ion Crăciunescu mâine de la 16 la Fotbal Club. Iar Dorinel Munteanu pregătește introducerea pe teren a lui Pena. Paraschiv ar putea fi cel înlocuit, la fel de bine ar putea intra Pena în locul lui Vilianti, iar Paraschiv să joace puțin mai retras. Atmosferă încinsă la maximum aici pe stadionul Dan Păltinișanu.
Vilianti acum cu o pasă către Silviu Ilie, a respins Helder. Tameș, pasa lui Alexa. Intervine bine Sălăgean. Antal acum, nu s-a ridicat fanionul. Antal se descurcă foarte bine, cade Antal. Hațegan lasă jocul să continue, încă o fază controversată, pasa lui Zicu pentru Alexa. Alexa a fost faultat de Silviu Ilie, Ovidiu Hațegan a făcut semn că lasă avantaj. Giurgiu acum cu o minge pentru Paraschiv. Paraschiv în duel cu Cișovski, intervenție perfectă a slovacului. Și am văzut ce fac doi jucători adevărați, doi jucători profesioniști. După duelul anterior, Paraschiv și Cișovski au bătut palma. Minutul 73, Timișoara, Oțelul Galați 0-0, dar temperatura în ultimele minute aici pe stadionul Dan Păltinișanu a crescut foarte mult după fazele controversate pe care le-am avut. Vilianti este înlocuit de către Pena. Paraschiv va juca probabil mai retras decât a făcut-o până acum, iar Pena va fi vârful oțelului pentru finalul acestei partide. Pena, cel care a marcat golul, care a adus un punct din confruntarea din etapa trecută pentru Oțelul Galați, meciul cu Victoria Brănești. Au cerut un galben acum gălățenii. Silviu Ilie avertizat de Ovidiu Hațegan pentru un fault făcut puțin mai devreme asupra lui Alexa. Luchin către Nicolici și hands făcut de Sergiu Costin. Vede galbenul Sergiu Costin. Decizie corectă a lui Ovidiu Hațegan. Minutul 74, Timișoara, Oțelul 0-0. Este derbiul etapei cu numărul 16 din Liga 1 Bergambir. Alexa bate această lovitură liberă. Centrează Alexa. Și execuție spectaculoasă a lui Zic, ocazie uriașă, gol! Gol pentru Timișoara! Marchează Marian Cișovski! Marian Cișovski reușește deschiderea scorului în minutul 75. Primul gol din acest campionat pentru Marian Cișovski. Fundașul face treaba atacanților. Încă o dată, lovitura liberă executată de Dan Alexa. Balonul respins de Perendia. Foarfeca lui Ianis Zicu. Și iată ce greșeală face Perendia. O greșeală speculată de Marian Cișovski. La cum îl cunoaștem pe Dorinel Munteanu, probabil că Perendia se va întoarce pe banca de rezerve după această greșeală. Și Sârghi probabil va reveni printre titularii Oțelului Galați. Remarcabil însă și execuția lui Ianis Zicu, cel care, vă amintiți probabil, înscria din foarfecă într-un meci jucat aici pe Dan Păltinișanu împotriva Victoriei Brănești. O foarfecă spectaculoasă atunci a lui Zico, o foarfecă de 3 puncte, acum o foarfecă care a dus până la urmă la golul marcat de Marian Cișovski. Ce greșeală a făcut Perendia și ce reluare a avut Marian Cișovski. Schimbare la Oțelul Galați. A ieșit Silviu Ilie.
În locul său a intrat Iulian Ochi Roșii, fostul jucător al Stelei, o schimbare post pe post. Vă reamintesc că toate reacțiile de după acest meci le aveți la Vici Sport Special. Vă așteaptă Vali Moraru și invitații săi. Va fi acum un galben pentru Antal. Întrebarea este dacă Oțelul are forța pentru a reveni. Și această schimbare a fost una post pe post făcută de Dorinel Munteanu. Nu riscă nimic Dorinel Munteanu, chiar dacă echipa sa este condusă, nici nu prea avea variante Dorinel Munteanu. Pregătește și contra, a treia schimbare. Pe marginea terenului se află Adrian Popa Radu, un mijlocaș defensiv. O pasă către Nicolici, nu a fost offside la Muntenegrean, pătrunde Nicolici, gol! Gol Timișoara! Stefan Nicolici! Este primul gol al lui Nicolici în Liga 1. Muntenegreanul de 20 de ani reușește o acțiune superbă. Parcă și-a pus în gând să marcheze încă de când a preluat balonul Nicolici. Atât de hotărât s-a îndreptat spre poarta lui Grahovaț. A fost inspirat Dorinel, a fost inspirat Cosmin Contra atunci când l-a trimis pe teren pe Stefan Nicolici. Nu a fost offside, s-a văzut clar la reluare. Iată pătrunderea lui Nicolici. Perendia, din nou același Perendia, nu a reușit să-l oprească din cursă pe atacantul Timișoarei, care a găsit șutul perfect la această fază. Iese la Timișoara Iulian Tameș, în locul său intră Adrian Popa Radu. Este semnalul dat de Cosmin Contra că echipa sa trebuie să apere rezultatul. Oricum, și la 1-0 Contra pregătea introducerea lui Popa Radu, dar rămite acum la 2-0. Își permite Contra ca echipa sa să joace ceva mai retrasă. Nicolici, încă o acțiune, are toate șansele să devină un idol aici pe Dan Păltinișanu, la cum a jucat în această repriză secundă Stefan Nicolici, faultat aici de Perendia. Vorbesc aceeași limbă, le este ușor să se înțeleagă. Au făcut parte și din aceeași țară, au fost cetățenii aceeași țări, sârbul Perendia și muntenegreanul Nicolici, până nu în urmă cu multă vreme. Lovitură liberă pentru Timișoara, care se îndreaptă către o victorie, aș spune, așteptată și de rivalele bănățenilor din lupta pentru titlu. Continuă duelul dintre Perendia și Nicolici. A luat galben Nicolici pentru felul în care s-a manifestat după golul marcat în minutul 78. În doar 4 minute Timișoara a dat 2 lovituri Oțelului Galați. O formație care primise doar 11 goluri până la acest joc. Acum un șut interesant, însă direct în brațele lui Grahovaț. Execuția i-a aparținut lui Adrian Popa Radu, jucătorul trimis puțin mai devreme pe teren de Cosmin Contra. Helder respinge acum, însă doar până la Ochi Roșii, faultat. Nu a fost Ochi Roșii, îmi cer scuze, ci Sălăgean, cel faultat. Spuneam de problema pe care o aveam și în prima repriză. Foarte greu de văzut de la distanță numerele de pe tricourile gălățenilor și interesant ce se petrece. Este minutul 81, însă
Portarul Oțelului Grahovac este în careul advers. N-am mai văzut așa ceva. N-am mai văzut ca o formație aflată în căutarea egalării să-și trimită portarul în careul advers atât de devreme. Mingea se duce în careul advers, însă nu a ajuns la Grahovac. O intervenție acum corectă. Continuă atacul Oțelului, va fi corner, iar Grahovac va rămâne în careul timișorean. Fără doar și poate, Grahovac a avut aprobarea lui Dorian Munteanu pentru a face acest lucru, pentru a ajunge în careul advers. Centrarea lui Antal și a fost până la urmă, va fi până la urmă repunere pentru timișoreni. Mingea depășise suprafața de joc la această centrare a lui Sălăgean. Grahovac a fost în careul advers. În sezonul trecut, într-o partidă cu Steaua, tot gălățenii și-au trimis portarul la fazele fixe în careul adversarilor. Atunci însă nu era Grahovac golkeeperul Oțelului, ci bulgarul Kolev. Minutul 83 pe Dan Păltinișanu. Timișoara, Oțelul Galați 2-0. Goluri marcate de Cișovski, minutul 75, și Nicolici în minutul 78. Ogroși acum la minge, trimite către Pena. Pena, un atacant foarte puternic, din nou Ogroși centrează pentru Antal. Micuțul Antal a reușit să lovească mingea în duelul cu Laszlo Sepsi, dar i-a lipsit precizia. Sergiu Costin, Perendia, Ionuț Neagu acum pentru Ochi Roșii, căruia nu iese preluarea. Ochi Roșii, cel mai tânăr marcator al Stelei în cupele europene, a înscris pentru roșii-albaștri pe vremea când avea 17 ani. O pasă către Zicu, s-a ridicat însă fanionul, a fost offside la Ianis Zicu. Ați auzit probabil și scandările fanilor timișoreni. Timișoara se pregătește deja pentru un alt derby, cel pe care îl va avea în runda următoare, în deplasare de această dată, cu Dinamo. Ochi Roșii. Centrarea lui Ochi Roșii, respinge Cișovski. Nu uitați, toate reacțiile de după joc le aveți la Digi Sport Special. Vă așteaptă Vali Moraru și invitații săi, scriitorul Radu Paraschivescu și jurnalistul Marius Mitran. Popa Radu a reușit să respingă. 23 de ani are Popa Radu și din nou își face apariția în careul advers Grahovac. Sunt totuși vigilenți gălățenii, pentru că Giurgiu îl păzește pe Zicu, singurul jucător al Timișoarei rămas avansat. Centrează Ochi Roșii în zona în care se afla Grahovac. O recuperare a timișorenilor ar putea duce la golul 3 al formației lui Cosmin Contra. Deocamdată însă aleargă în zadar după minge bănățenii. O pasă către Sălăgean, șutul lui Sălăgean peste poartă. Încă 5 minute până la final, avantaj consistent pentru Timișoara. Un avantaj adus de 2 goluri marcate în decurs de numai 4 minute. Timișoara aproape să-i producă Oțelului al 3-lea eșec din acest sezon în meciurile de Liga 1, pentru că altfel Oțelul a pierdut o partidă și de fapt altfel singura disputată în Cupa României în fața Astrei Ploiești. Nicolici în duel cu Sergiu Costin. Repriză strălucitoare pentru atacantul muntenegrean. Antal până la Ionuț Neagu și acum Paraschiv din prima către Antal, care reușește să câștige duelul cu Sepsi. Pătrunde Antal, Sepsi revine însă la timp.
Din nou apare Grahovac în careul advers. Povestea se repetă. Să vedem dacă vor avea noroc și de această dată gălățenii, în sensul că timișorenii nu vor recupera balonul, pentru că ar putea avea noroc și în situația în care ar lovi mingea Grahovac. Nu se întâmplă acest lucru, însă vine șutul lui Perendia, putea să-și spele păcatele cu un gol sârbul Perendia. O nouă centrare și reluarea lui Pena. Pantilimon îndemnat să degajeze balonul cât mai repede către Zicu. Asta face Pantilimon. Grahovac sprintează spre poartă, însă Zicu a fost în poziție de offside. Zicu, preluare perfectă. O pasă pentru Alexa. Este lovitură liberă pentru Timișoara. Minutul 88. Oare ce ne rezervă finalul? Dacă am avut 2 goluri în 4 minute, de ce să nu mai avem și alte reușite în ultimele minute ale acestui joc? Ochii Roșii reușește să câștige duelul cu Adrian Popa-Radu. Excelent Cișovski. Merită aplauzele și pentru intervenția aceasta, dar mai ales pentru golul marcat în minutul 75. Sergiu Costin respinge Luchin. Goga în duel cu Giurgiu. Greșește Goga. A recuperat Sălăgean și faul făcut de Paraschiv. 3 meciuri foarte dificile o așteaptă pe Timișoara. Etapa viitoare, vă spuneam, joacă în deplasare cu Dinamo. Apoi, în ultimele 2 partide, în ultimele 2 etape din acest an, cu Bistrița în deplasare, pe un teren unde de obicei nu se câștigă ușor, și cu Gazmetan Mediaș. Meciul cu trupa lui Pustai va fi pe acest stadion. Oțelul Galați va juca runda următoare cu Astra Ploiești acasă, apoi peste 2 etape tot acasă, însă cu Sportul și apoi cu Panduri în deplasare. Un galben pe care Hristu Chiacu îl vede pentru proteste. Iar Cosmin Contra este trimis în tribune de Ovidiu Hațegan pentru proteste. Hristu Chiacu a fost eliminat. Chiacu a fost eliminat. S-ar putea, îmi cer scuze, dar n-am surprins momentul, s-ar putea să fi văzut 2 cartonașe galbene în aceeași fază. Chiacu, iată, un galben pentru Chiacu. Și probabil că era al doilea. Ori a fost al doilea galben, ori Chiacu nu a vorbit elegant cu Ovidiu Hațegan. Acum o lovitură liberă obținută de timișoreni și, să vedem, este un cartonaș galben pentru Cornel Râpă. 3 minute de prelungire pentru această repriză secundă. Iată ce s-a întâmplat. Râpă l-a faultat pe Stefan Nicolici. Galben pentru Râpă, fericit la finalul meciului cu Italia, însă cu siguranță va fi un om trist după confruntarea din această seară. Trebuie să fac însă o rectificare. Cel care a văzut galbenul nu a fost Râpă, ci Ionuț Neagu,
El a fost avertizat, el fusese surprins acolo de Nicolici. Goga bate lovitura liberă, Goga trimite bine, însă prinde Grahovac. A respins Cișovski. Degajează Popa Radu. Suntem în al doilea minut al prelungirilor. Mingea este arestată de copiii de mingi de pe margine, cei care ar trebui să repună baloanele cât mai repede. Sergiu Costin, o pasă pentru Râpă. O centrare a fost însă la locul potrivit Laszlo Sepsi. Pasă bună pentru Nicolici. Muntenegreanul nu a văzut că Goga era complet liber. Nicolici din nou acțiune pe cont propriu. Nicolici a fost egoist la această fază. Putea să paseze pentru Zicu sau pentru Goga. Nu a făcut acest lucru. Ultimele secunde ale prelungirilor. Timișoara se îndreaptă către succes. Se va apropia la un singur punct Timișoara de Oțelul Galați, liderul din Liga 1, Bergambir. Perendia trimite către Sălăgean. Pena pentru Ochi Roșii, centrarea lui Ochi Roșii. Sepsi a respins foarte bine. Pregătea un voleu Antal. Repunere pentru gălățeni. Este finalul jocului. Timișoara câștigă derbiul cu Oțelul Galați cu 2-0. Goluri marcate de Cișovski și Nicolici. Face 32 de puncte echipa lui Cosmin Contra și se apropie la unul singur de Oțelul Galați. Vom revedea cele mai importante momente ale acestei partide înainte să dăm legătura în studioul Digi Sport special. Iată primul gol al timișorenilor marcat de Cișovski în minutul 75 după o greșeală a lui Perendia și o foarfecă, la fel adevărat, al lui Ianis Zicu. Pentru Cișovski a fost primul gol din acest sezon. La 4 minute distanță Timișoara avea să-și dubleze avantajul după o acțiune superbă pe care o revedem acum a muntenegreanului Nicolici. Internaționalul de tineret muntenegrean a pătruns extraordinar, l-a depășit pe Perendia și l-a executat pe Grahovac pentru 2-0. Timișoara câștigă derbiul. Duminica viitoare avem alte super meciuri din campionatele străine, dar și din Liga 1. Duminica viitoare Newcastle United, Chelsea, Tottenham, Liverpool, Galatasaray, Beşiktaş și Steaua CFR Cluj. Luni 29 noiembrie este marele derby al Spaniei, El Clasico dintre Barcelona și Real Madrid, în direct la Digisport de la luni 29 noiembrie. Mâine de la 20:30 însă Victoria Brănești Dinamo. Aceasta a fost partida dintre Timișoara și Oțelul Galați. Rămâneți însă pe Digisport, urmează Digisport special, vă așteaptă Vali Moraru. Toate cele bune, la revedere! Bergambir, berea fotbalului românesc. Sarà pronto per andare in tiro in 10 minuti. Stai tranquillo, sì? Allo Marcica? Marcica! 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 Marcica!